Bună, dragilor! Astăzi eu și Alin mergem la KFC, pentru că, după cum știți, mie îmi place foarte mult KFC-ul, iar după aceea mergem să ne vedem cu fratele meu Bogdan. Ok, guys, am ajuns, haideți să mâncăm, iar după aceea vom merge să vedem ce face fratele meu, pentru că sunt foarte curioasă. El a zis că nu vrea să vină cu noi, dar este ok. Hai să mâncăm! Da, bun, guys, acum mergem acasă să vedem ce face Bogdan. Dar mai întâi trebuie să ne oprim la benzinărie ca să alimentez. Dragilor, Alin, cred că s-a dus să-mi ia flori, pentru că de obicei când face de astea merge să-mi ia flori, vă zic eu. Acum hai să-l așteptăm să vedem. Oh my god, uitați-l că vine, hai să vedem. Alin, unde mi-s florile? Ce flori? It was at this moment that he knew. He fucked up. Da, guys, am ajuns acasă, hai să vedem ce face Bogdan. Bia? Ce mai... Aha, v-ați luat mare prank. Bogdan, dacă te prind, te omor! Ok, guys, ne-am ocupat personal de Bogdan și acum nu ne va mai face prank-uri. Auzi, ție-ți miroase a ars? Bogdan! Da, guys, se pare că Bogdan nu va mai veni cu noi la beach, please, chiar dacă a luat note mari.